ziua! Uai, parcă am fost pe Iohannis. Bună ziua! Bonjour! Da, care ne înjură eu. Am terminat și cu Franța, mă rog, am de vizitat. N-am terminat, probabil că o să mai venim cu siguranță. Dar, după cum v-am promis, după fiecare țară o să vă spunem cât am cheltuit, ce aplicații am folosit și alte tipsuri care o să vă fie utile în călătoria voastră în țara respectivă sau măcar în locurile în care am fost noi, acum fiind vorba despre Coasta de Azur. În Franța am stat cazați la Villeneuve-Loubet, aproape de Marina Bay de Sangez. Sunt clădirile alea, hotelurile alea în formă de piramidă foarte spectaculoase. Și acolo noi practic am făcut cunoștință cu Coasta de Azur, care pe mine m-a fermecat încă din prima. Era undeva la jumătate de oră de Nice, un oraș mult mai liniștit. Am stat 11 zile acolo și am plătit un total de 1250 de euro. Bineînțeles, preț negociat pe Airbnb și cazarea era la doar 2 minute de plajă. Vedeai efectiv plaja din balcon. Superb. Și ne-am simțit extraordinar. De acolo am început alte călătorii. Eu am fost bucuros pentru că aveam și grătar în balcon. Ce face prima dată un român care ajunge pe Coasta de Azur? Un grătar, bineînțeles. O bucată de carne corectă. Și un grătar. Nu ca în România, aici avem ceva electric. Dar e grătar. Cred că l-am folosit de vreo 2 ori. Și prima noastră escapadă de pe Coasta de Azur, bineînțeles că a fost Niceul, pentru că era un oraș care oricum vroiam să-l vedem în Franța, plus că acolo avem și niște prieteni și ne-au povestit lucruri foarte frumoase despre acel oraș. De la noi până la Nice am preferat să luăm autobuzul, pentru că era un pic dificil cu locurile de parcare și autobuzul ne-a costat undeva la 2,50 euro de persoană și am putut să achiziționăm biletele de la șofer. Ideea este că prețul biletelor externe, adică dacă mergi într-un oraș în altul, e undeva la 2,50 euro, iar celor interne, adică Nice, era 1,70 euro. Noi ne-am luat un pic țeapă aici pentru că în momentul în care am ajuns în Nice ne-am achiziționat un card pe care îl încarci. Ăla costă undeva la 2 euro prima dată, este și individual, adică nu poți să-l folosești pentru mai multe persoane, deci dacă sunteți 2 trebuie să vă luați 2 carduri și la aparatele speciale pentru acele carduri o să le încărcați cu nu știu câte călătorii vreți. Noi le-am încărcat prima dată cu 4 călătorii sau ceva de genul și ne-am dat seama că nu putem să le folosim pentru deplasările externe, pentru că era un preț diferit. Dar învățăm din chestiile astea și timpul de deplasare cu un singur bilet este undeva la 1 oră jumătate. Deci dacă vă mișcați repede, puteți să schimbați mai multe mijloace de transport. Chiar la cel de 2,50 euro aveți dreptul să luați și un autobuz intern. Adică dacă vă încadrați în timp, adică prețul e mai mic, ai voie. Așa, iar Nice a fost o experiență foarte frumoasă. Am vrut să o facem cumva deosebită și a fost primul vlog în care am zis că hai să facem ceva special și am introdus provocări, dar asta o să vedeți în vlog. Un fel de Asia Express, dar în Europa. Un fel de Europa Express. Am încercat să-l facem un pic mai interactiv, a fost destul de amuzant. Carina m-a păcălit și a vrut să facem faleza din Nice pe jos. Mi se părea mie că e cam mare. Bine, la rândul meu am păcălit-o și eu, că am luat autobuzul și am mers încă vreo 2-3 stații în plus. Dar oricum, am străbătut destul de mult acea faleză. Am făcut practic targetul de cei 10.000 de pași într-o zi pentru că am străbătut toate obiectivele din Nice pe jos. În concluzie, Nice a fost un oraș foarte frumos, deci merită să-l vizitați. Vedeți mai multe în vlog. Și cum v-am zis, avem niște prieteni acolo, iar într-o seară ne-au invitat la ei, la masă. Am zis, nu iau mașina, că am zis că poate bem și noi o bere, un vin. Și când ne-am uitat cu autobuzul, cred că făceam undeva la 50 de minute și ne-a dat o alternativă cu bicicleta, făceam 30 de minute și am zis că, ok, hai să mergem cu bicicleta. Așa că ne-am uitat ce aplicații sunt, am văzut că e Lime-ul, se plimba lumea pe acolo, m-am uitat în Lime și oricum deja aveam instalat aplicația. De menționat este că nu erau chiar în Nice, adică erau cumva mai aproape de noi, de asta am putut să luăm, pentru că Nice-ul era totuși mai departe. Da, erau la intrare din Nice, mai aproape de aeroport. Și a fost foarte interesant pentru că tot drumul a mers pe o pistă organizată
și foarte sigură, pentru că, na, până la urmă... Era superb să vezi așa în dreapta, adică marea, că erai pe cu mare, faleză, da, și pe stânga toate terasele, blocurile și foarte fain sentimentul, extraordinar. Și foarte mult bicicliști, adică te simțeai și în siguranță. A fost un traseu foarte simplu, doar că ne-am încurcat noi un pic când am ajuns, pentru că fiind pentru prima dată, n-am știut că, noi fiind obișnuiți de la trotinete, parcam pe dreapta și le lăsam. În schimb, la aceste biciclete trebuie să le duci la un punct anume, deci parcare dedicată pentru biciclete, nu poți să le lași așa random. Așa că trebuie să plecăm undeva la vreun kilometru de destinația noastră finală, asta până ne-am dat noi seama unde trebuie să ajungem. Am mai pierdut un pic de timp și bani, că te taxează la minut. Când vă luați biciclete, faceți-vă dinainte traseul până la punctul în care să o parcați și de acolo vă continuați traseul pe jos. Următoarea destinație a fost un sătuc impresionant, Saint-Paul-du-Vence, și a fost o adevărată aventură. Sătucul este extraordinar de frumos, este artistic, acolo multe picturi, ceva, nu știu, te încarci așa cu o energie. A fost și Picasso pe acolo, adică ne-am simțit un pic importanți. Da, istoria spunea că pictorii care mergeau acolo își plăteau cazările, chiar și consumația cu picturile lor. De asta o să găsești foarte multe restaurante, foarte multe locuri în care sunt afișate picturile respective și multe alte picturi ale artiștilor locali. Deci e un mini sătuc cu foarte multă artă. Tot așa am ajuns cu autobuzul acolo, nu era mare, nu știu, era undeva la jumătate de oră, cred că am mers. Da, tot cel extern cu 2,50 euro de persoană. Și acolo ni s-a întâmplat întâmplarea de a rămâne fără microfoane. Da, nu știu, o să vedeți în vlog Saint-Paul-du-Vence, doar că nu am filmat foarte mult pentru că nu mai aveam sunet. Am încercat noi să facem o improvizație, ne-am dat seama că nu se aude prea bine. Da, oricum ne-am bucurat de oraș, v-am arătat și vouă câteva secvențe. A fost frumos oricum. Și de aici următoarea destinație, în altă zi, a fost către Monaco și Eze, iarăși un vlog plin de peripeții, unde s-au întâmplat tot felul de lucruri, de aceea trebuie neapărat să vă uitați. În Monaco am mers cu mașina, pentru că era destul de departe și vreau să fim un pic mai flexibil, că vreau să ajungem și în Eze. Acolo am parcat într-o parcare de lângă port. Și cred că ne-a costat undeva la 16 euro. Da, m-a păcălit pe mine că a costat mai mult, am rămas șocată, dar chiar a fost un preț acceptabil, adică nu... Da, și nici nu mai știu cât am stat, dar cred că undeva la 3-4 ore. În principiu acolo am făcut obiectivele pe care le aveam pe jos, puteți vedea și în vlog, dar la un moment dat, ca să ajungem la castel, am luat autobuzul. Este un autobuz care duce direct sus la castel. Era foarte cald și am zis că nu mai mergem atât pe jos, oricum am vrut să te hidratăm, de fapt n-am vrut, ne-am hidratat și am dat, țin minte că am dat pe 2 ape, am dat 10 euro. 10 euro, da, 5 euro pe apă. 10 euro de una plată minerală. Dar am mai făcut refill pe drum ca să se merite. Monaco nouă ne-a plăcut, îmi pare rău că acolo nu mi-am luat pașaportul pentru că aș fi jucat și eu câteva jocuri de ale lor acolo, la Monte Carlo. Da, la casino care chiar vrea să intre pentru că aveai acces, dar la intrare își cerea pașaportul, iar noi, adică aveam eu doar buletinul pentru, am mers cu mașina, dar n-aveam pașaport. Intram sigur. M-am pierdut noi 1.000.000 de euro. Sau cum pierdeai tu câteva sute. Mi-a plăcut. Monaco chiar mi-a plăcut. Merită vizitat, adică merită, nu știu. Da, surprinzător ne-a plăcut mai mult partea veche a Monacoului decât cea nouă. E frumos și acolo. Ai ce să vezi, dar sincer și partea veche e foarte drăguță. De aici ne-am dus către Eze, care era undeva la 10-15 minute cu mașina și am descoperit Exotic Jardin. Da, o grădină cu foarte multe plante exotice, foarte multe specii de cactus, pentru că sătucul se afla într-o zonă muntoasă, stâncoasă mai degrabă. Probabil că era o zonă propice pentru acest gen de plante, dar foarte, foarte fain. Vai de mine, da, niște priveliști, îți stăiau efectiv respirația, vedeți în vlog, da, adică e, nu știu, noi am ajuns destul de târziu, se închidea la ora 7:30, am stat cred că o oră, dar ne-ar fi plăcut să petrecem mai mult timp acolo pentru că era și de relaxare, adică erau șezlonguri, puteai să stai întins și na.
La Exotic Garden au la intrare fix parcare. Nu mai știu când am plătit acolo, cred că tot așa undeva la vreo 10 euro. Însă tu poți să vizitezi gratis, ai acolo restaurante, tot ce vrei. Doar că dacă vrei să intri la Exotic Garden, costă undeva la 16 euro, adică 8 euro de persoană. Cred că am ales o singură oră sau o oră jumătate să vizităm și eram, da, ce poate, e suficient. Și când am intrat acolo și am văzut cât de mare și cât de frumos, am zis că aici e devenit stat mai mult. Dar oricum ne-am bucurat și cât am stat a fost superb. Da, m-am bucurat așa tare încât am uitat că aveam o geantă cu mine și efectiv am lăsat-o acolo pe un șezlong. Când am realizat, deja era prea târziu pentru că grădina s-a închis. Și îmi părea așa un pic rău pentru că eu țin la lucruri. Și a doua zi dimineață m-am gândit, măi, dar ia să sun totuși la ei să vedem dacă au găsit-o. Am sunat, am încercat să mă înțeleg pentru că nu știau engleză și am zis ceva, lesac. M-a întrebat ce culoare era, am zis și când mi-au zis că am găsit-o, i-am zis lui Andrei, hai să mai facem o excursie că dacă au găsit-o totuși să o nu las acolo. Așadar, ne-am reîntors a doua zi la Jardin Exotic. Și a fost foarte interesant că eu am zis că nu, iar urcăm scările alea și chiar, efectiv, după o zi înainte am mers destul de mult și nu mai putem să urcăm scările, durau picioarele. Că ne-am dat, Andrei, stai jos, las cu urc eu. Am zis că nu, nici eu pot. Da, a fost destul de dificil pentru că prima zi făcuse frec muscular la cât am mers. Și în Monaco am mers pe jos foarte mult și Ieze fiind, au avut foarte multe scări. Am urcat și a doua zi a fost... Da, intens. chiar că în Monaco am uitat să menționez că, ok, ne-am dus cu autobuzul până la castel, dar după aia la întoarcere tot pe jos am venit, deci a fost mai simplu. Și nu v-am zis că în Monaco nu poți să-ți folosești internetul din Uniunea Europeană. Internet. Mi-am luat eu o cartelă de pe Revolut, 1 euro sau 2 euro, dar nu a funcționat. Nu știu, ne-am chinuit noi, am făcut-o să funcționeze, dar tot nu mergea internetul, ori era semnalul slab, ori nu mergea deloc. Ideea că eu înainte, sau așa fac cam de fiecare dată, înainte când merg undeva, îmi descarc Maps offline. Adică să ai acces la Maps fără internet. Că e mai mult orientativ pentru că nu prea îți dă traseele exacte. Adică îți dă traseul doar cu mașina, nu și pe jos. Dar e ok ca să te orientezi. Și când ne-am întors, țin minte că eram sus acolo pe platou la orașul vechi și ne-am mutat, uite acolo avem noi mașina, uite străduța aia, pe acolo trebuie să ajungem. Acolo, da. Și ne-am orientat de sus și am ajuns până la urmă. Îmi intuit. În cele din urmă ți-ai găsit geanta. Da, am recuperat geanta, am fost fericită. Și eu am zis că, dacă tot am ajuns din nou aici Ieze, aveam pe listă și Menton, am zis că hai la Menton, că era la 30 minute distanță. Da, Menton, un oraș cochet, faimos pentru festivalul lămâilor și am zis că hai totuși să oprim și acolo. Am băut și o limonadă. 2 diferite, o limonadă și o citronadă. Dar dezamăgitor. Adică ești renumit pentru așa ceva, dar poate pentru ei e ok, pentru noi nu. Am văzut, adică am gustat și mai bune. Da, am băut și limonadă mai bună, nu zic că a fost cea mai rea. Dar aveau plaje superbe, așa ne uitam noi, știi că ne admiram plajele de acolo. Era nisip, parcă. Da, în Nice și în unde am stat noi, eu nu știu exact cum se cheamă, că n-am reușit să memorez eu, nu? Plaja era cu pietre. Pentru noi a fost prima dată când am făcut plajă pe pietre, zici că când stai pe plajă, zici că îți fac masaj pietrele alea. E interesant, dar... Mai rău e în apă, pentru că acolo te lovești, mai vine câte un val, dar... tot pietre. Și în Menton era plaja super faină cu nisip. Bun, și pentru că nu ne puteam opri la Menton, am zis să vedem și Antibes. Antibes este practic orașul unde noi am vrut să stăm, însă nu am găsit cazări, erau tot aproape bucuiți sau care erau destul de scumpe. Și spre surprinderea mea, de fapt a noastră, chiar ne-a plăcut. Este un oraș atât îmbinat cu istorie cât și distractiv, ai foarte multe lucruri de văzut, să petreci acolo. Am mâncat acolo cea mai bună masă pe care am plătit 76. N-am mâncat masă, am mâncat mâncarea de pe masă. Am mâncat mâncarea de pe masă pe care am plătit 76 de euro, dar chiar am mâncat mult, adică a fost mult. Ca să mănânci în Franța este destul de scump la restaurant, ajunge undeva peste 60 de euro.
Așa că nu prea am fost arogant în punctul ăsta de vedere în Franța. Da, am luat și acasă, am gătit, am mers și la prietenii noștri care ne-au invitat la cină, adică din punctul ăsta de vedere chiar nu am ieșit Ne-am de foarte multe descurcat, ori. Da, în Antibes tot așa, am parcat mașina. Nu mai știu cât am plătit, dar oricum a fost ok Decent, prețul, un deci preț. undeva la 8 euro, cred că. Dar, cum v-am zis, am fost plăcut surprinși de cât de animat era orașul. După aia ne-am dat seama, băi, de asta n-am găsit noi cazare aici, pentru că era efectiv full, foarte mulți oameni. Da. Terase pline, plaja plină, foarte, foarte animat orașul. Dar foarte frumos, vedeți în vlog și spuneți-ne și voi părerea. Când s-au terminat cele 11 zile în Villeneuve-Loubet, eram puțin dezamăgiți pentru că nu reușisem să vedem și Saint-Tropez. De aceea am încercat să găsim cazare prin zonă, dar nu era nimic disponibil În bugetul nostru. în bugetul Erau, nostru. prețuri Da, enorme. și era și august, deci practic prețurile erau explodate, clar. Cel mai apropiat loc la bugetul pe care îl aveam a fost Aix-en-Provence. În Aix-en-Provence am stat 7 zile și am plătit undeva la 500 de euro, dar mai multe vă zicem la final. Dar la ăștia 500 de euro s-a adăugat și parcarea, care ne-a taxat 15 euro pe zi, plus pisica 10 euro pe zi. Deci am ajuns undeva la 700, Da, 650. ceva de genul. Am reușit să facem de aici și escapada în Saint-Tropez, care era undeva la 2 ore distanță cu mașina. Ideea este când am ajuns, sau chiar și înainte, când am ajuns foarte aglomerat, eu deja de obicei am început să caut parcări în avans, mă uit și la review-uri, după experiența noastră din Italia, caut un loc sigur de parcare și parcarea care am ales-o era full. De fapt, la intrare mi-a arătat că toate parcările sunt full și lumea se învârtea pe acolo ca să găsească un loc de parcare, nu știu, îmi părea foarte, foarte aglomerat, dar în cele din urmă am găsit o parcare care și aia zicea că e full, dar am intrat noi așa și ei zic, chiar dacă mai au câteva locuri libere, ei deja o zic că e full. Până la urmă am găsit acolo, nu știu, dacă undeva la 15 euro am plătit acolo, am avut ceva probleme cu De cât automatul. am stat undeva la, cred că 2 ore. 2 sau 3. Da, așa. destul de scump oricum parcarea. Acolo am avut probleme cu automatul, trebuie să plătim cash, nu aveam cash, am scos toți banii din geanta ca să plătim cash. Tot mărunțișul. Da, că nu mergea cu cardul. Dar oricum, Saint-Tropez foarte frumos, dar după cum am zis și în vlog și o să vedeți și în vlog, mi se pare puțin supraevaluat. Are un vibe așa mai diferit în sensul în care te simți altfel, placebo. E frumos să-l vizitați, dar nouă ne-a ajuns. Cât am fost acolo o zi, a fost suficient. De aici... Am zis că hai să mergem pe plaja lor renumită, Pampelon, parcă așa se cheamă, nu? Da, parcă da. Și iar acolo ne-am lovit de un trafic infernal. Cred că normal trebuia să facem 5 minute și am făcut jumătate de oră, foarte aglomerat. Practic stătea lumea la coadă ca să se elibereze locuri de parcare. Practic asta se întâmpla. Da, dar noi am intrat cumva, am făcut spre plajă și vedeam că era o bandă care lumea stătea și îmi spui, ce se întâmplă aici? Da. Și am aflat că există o bandă pentru care lumea stătea la rând efectiv să parcheze. Inițial nu eram sigur dacă să stăm. Lumea am văzut că se mai întorceau, mai renunțau. Am coborât eu din mașină, am zis că hai să văd totuși cum Da. e. M-am dus, mi-a plăcut plaja și am zis lui Andrei că hai să așteptăm, că merită să stăm un pic la plajă acolo dacă tot am ajuns. Și cred că am stat undeva la 20-30 minute să așteptăm un loc de parcare. Plaja ne-a plăcut, surprinzător, destul de sălbatică, adică câteva baruri, un restaurant, într-adevăr, mai fancy, dar unul singur. Zice, dar era frumos să intri acolo în apă, eu cel puțin m-am bălăcit un pic și să stau așa și să văd plaja pe dreapta și pe stânga iahturile. Și surprinzător, acolo nu ai plătit parcarea. Da, nu știu ce s-a întâmplat și acolo era destul de scumpă parcare. Dar m-am dus cu tichetul care l-am primit la automat și îmi spunea că e ok, pot să... Deci l-am scanat, cred că de vreo 5 ori la un automat și m-am mai dus și la încă celălalt, îți poate stricat ăsta, nu am cum să nu plătesc. Adică cred că trebuia să plătesc cel puțin 15 euro sau 10-15 euro, ceva de genul la calculele mele. Pentru că acolo plăteai pentru prima oră 2 euro, pentru a treia oră 3, adică creștea prețul în funcție și de interval și de mai multe. Dar nu știu ce s-a întâmplat. Noi am stat pe puțin vreo 2 ore, cred că, la plajă, adică Stau dacă mai nu mult, mai cred că mult, da, și nu... Și
Mi-a zis că poți să ies. Ok, hai să încerc. Și Divinitatea. am ieșit fără să plătesc. A fost ok. Nu am așteptat, dar nu știu. Am fost al 100-lea. M-a uitat mașina, cred că nu știu. Dar vedeți și voi vlogul și spuneți-ne cum vi se pare Saint-Tropez în comentarii. Și revenind apoi la Aix-en-Provence, noi când ne-am cazat am zis că vai, ce e cu locul ăsta, am găsit Oraș și noi pustiu. oraș pustiu, nu eram. Dar într-o zi am zis că hai să ne plimbăm puțin și am mers undeva, cred că la 5-7 minute și am descoperit Aix-en-Provence, care, sincer, ne-a uimit. Vedeți și voi ce se întâmplă în Aix-en-Provence. Am ajuns și în noua locație. Ne-am mutat cuibul și așa arată noua noastră cazare. Începem cu balconul care, mă rog, e aproape curat. Avem priveliște spre curtea interioară și aici este Ina. Bună! Bună, Ina, ce faci? Cum e noua cazare? Nu prea-ți place, nu? E cam mic. Da, tati, e mic, dar ce să faci? Asta e. Da. Aici avem un mini birou, un mini televizor, totul e mini aici. Spațiu de depozitare, patul, care pare că e ok, sperăm. Și o bucătărie în care avem o plită, chiuvetă și e destul de bine dotată. Văd că are pahare, cani, cuptor cu microunde. Aici ar fi o masă la care putem mânca și aici este baia care e destul de mică și aceasta. Destul de mică, dar e ok. Aici vom avea doar 5 nopți, 6 nopți ne-am luat aici. Avem și răcire pasivă, aer condiționat. Și cam asta e apartamentul. Micuț, are cam 20 de metri pătrați, dar na, e ok pentru noi. Deja ne-am obișnuit cu cazările mici, dar cred că asta e cea mai mică. Aici o parte din bagajele noastre. Mă duc acum să mai iau ce mai avem de luat și ne punem să ne odihnim pentru că am avut o zi lungă. Bună ziua! Bună! Am ieșit la o plimbare. Ne-am mutat locația în... Aix-en-Provence! E un orășel în nordul Marsiliei, cumva. În fapt, mult mai sus decât Marsilia. O zonă așa mai montană. Dar încă nu am ajuns la munte, nici nu știu dacă o să ajungem neapărat. Dar momentan o să vă prezentăm puțin orășelul. Pentru noi nu e prima dată când ieșim la plimbare. Și am rămas surprins, plăcut, că e un oraș destul de animat. Da, deci noi când am venit aici am fost un pic dezamăgiți. Ne-am cazat, am zis că a venit așa într-un oraș uitat de lume, dar de fapt e o perlă turistică. Observăm că foarte mulți turiști vin aici și chiar se simt bine. O să descoperiți și voi imediat locurile drăguțe din zonă. Uitați ce interesant au decorat pe aici cu, cum se cheamă astea? Floarea soarelui. Așa, floarea soarelui. Cum o se zice? Cum o se zice la... Da. Floarea soarelui. Foarte interesantă strada. Iar din câte am citit, am văzut că în orașul ăsta ar exista peste 100 de fântâni sau undeva la 100 de fântâni. Am văzut și noi foarte multe, nu toate sunt funcționale, dar ideea este că sunt. Pe undeva ar fi. Ajungem acum la una destul de mare și centrală, cum ar veni. Ia să vedem. Și de aici începe Bâlciu.
Avem carusele pentru copii. Văd că au granita, asta la ei văd că e o... La orice tonetă de asta găsești granita, cu toate sortimentele, de la cola, bubblegum, fructe de tot felul. Deci statul interesantă, stă mâine asta. Ia să vedem cine. Don't touch, o să nu-l atingi, că poate cade, știi? O fi Popovici al nostru, că văd că are de asta în cap, de înmătător. Te provoc să-l atingi. Nu, că dacă nu-i voie, nu-i Hai că e verde. Și asta e fântâna de care vă ziceam. Printre puținele care și funcționează, dar chiar e frumoasă. Aceasta este una dintre fântânile de unde începe și bulevardul Curs Mirabeau. Deci de aici dăm startul bulevardului. Deci mergem pe bulevardul Curs Mirabeau, ai zis? Da, da. Cred că așa se zice, nu știu exact, dar așa cred. Carina, nu intră lumea în oroare. În oroare? Oroare. Mergem pe ăsta principal? Da, da. Pentru că o să vă arăta, mai este o străduță secundară care este plină de restaurante. Da, dar acesta este de fapt bulevardul. Da. Unde avem tot felul de tonete cu tot felul de lucruri pe care le poți achiziționa, de la parfumuri, bețișoare parfumate, tablouri. Văzut și foarte multe chestii handmade făcute. Da, da, da. Foarte Chiar și comics book-uri, mă rog, ceva în genul. Erau mai mult ceva simplificat, dar majoritatea sunt handmade. Uite cum sunt aceste lumânărele. Da, este cunoscut și pentru lavandă acest oraș, destul de cunoscut. Uite, tocmai că ai zis de lavandă și am ajuns la lavandă. Da, da, uite. Da, era ceva în apropiere un câmp de lavandă, dar cred că în perioada asta nu prea mai este. Și foarte, foarte multe lucruri. Uite, de pus în păr. Vom ajunge și la cea mai renumită fântână. Hai, sună și mai rău numită decât aia? O să vedeți de ce, da. Mamă, nu știam asta. Ia, o surpriză și pentru mine. Dar e frumos de admirat. Uite, blocurile foarte... E foarte cozy așa, ca și oraș. Miroase foarte frumos, probabil de la... Uite acolo niște lămpi handmade, făcute în crengi de copac sau ceva. Foarte, foarte interesante. Bijuterii. Avem de toate pentru toți. Uite, aici e și coadă. Ce cumpăr, mama? Uleiuri esențiale, ce-s asta? Miere. Miere? Miere și lavandă. Da. Parfumuri. Uite, aici poți să-ți faci o caricatură dacă vrei. Lumea e artistă în orașul ăsta, nu glumă. Îmi face bijuterii. Aici poșete. Aici Carina. Chiar e drăguț. Ne-a uimit. Da. Uite că ajungem și la comics book-urile care ziceam. Foarte interesante. Ceva în genul. Sunt ca niște cartonașe așa. Pare că e doar o pagină. Ai după nume. Trebuie să-ți cauți numele și ai după numele povestea tău? ta. Da, da. Că e un personaj de-al lor. Nu. Îți cauți numele tău. Cauți numele tău? Ce tare! Are și cu Andrei? Nu știu. Uite, aici ar fi trebuit să... Andrei, uite, e primul. Andrei este un chipeș musculos, pare. Da, se potrivește. Uite, păros, de piept. Am eu mușchi, da? Hai să vedem oare este, da, nu cred că are la mine, dar încerc.
Nu. Nu este, deci cumva Andrei e un pic mai celebru. Și Carina e un pic mai unică. Și am ajuns și la celebra Fontaine Musée sau Muse, nu știu exact cum se citește. Este o fântână cunoscută deoarece este plină de mușchi și curge apă caldă termală. Ia să vedem. Aici sunt frigi. E semi. Semi, nu? Semi, nu e chiar, dar e foarte interesantă. Plină de mușchi. Are mai mulți mușchi ca tine. Aici poți să vii să-ți bei cafeaua liniștit și să admiri tot acest bulevard frumos. Însă, atenție, prețurile sunt un pic crescute. Fiind și centru de altfel. La nivel de Franța, noi ne așteptam să fie un pic mai ieftin, fiind mai departe de Coasta de Azur, dar nu e chiar așa. Nu. Pentru că este un oraș vizitat. Noi n-am știut, dar este un hidden gem în Franța de altfel. Pe lângă bulevard, aici poți să te pierzi lejer printre străduțe, pentru că sunt foarte multe și pline de restaurante. O să ajungem imediat și la ele. Ideea că noi de fiecare dată când ne-am ieșit am mers random, fără hartă, fără nimic, să vedem unde ajungem. Pentru că e foarte frumos de altfel efectiv să explorezi toate străduțele. Noi n-am știut. Da. Am fost foarte surprinși. Am crezut că e un centru așa micuț, 2-3, ideea este că mergeam, vedeam câteva restaurante, se terminau și am zis că gata, după aia iar încă un grup de restaurante. Adică e destul de extinse. Dar după vreo 2 serii le-am cam învățat. Știam pe unde să intrăm și să ieșim. Nu ne mai dăm plecați de acum, de aici. Da. O să schimbăm și țara de acum. Gata, ne-a ajuns Franța. La buget cel puțin ne-a ajuns. Ne-a ajuns la buget, dar am fost surprins plăcuți de frumusețea locurilor. Uite acolo o statuie. Ce bun. Da, aici aveți magazine, stânga-dreapta. Da, dar după cum vă spuneam, am fost foarte surprins, plăcuți de locuri frumoase din Franța. Pe lângă prețurile crescute, dar da, putem spune că se merită. De fapt, o să spunem că se merită după ce calculăm bugetul. Dacă se merită după ce calculăm cheltuielile. Dar ca și priveliști, am avut, adică au fost destul de frumoase locurile pe care le-am ales. Mai ales noi am mai fost în Franța, dar am fost în Paris. O să facem puțin mai interactivă plimbarea prin oraș și la hotel am primit o hartă. Și am zis că hai să ne amintim cum este să urmărim o hartă. Carina, noi suntem pe aici, pe undeva. am făcut obiectivele după hartă, doar că o ține cu fundul în sus. Te visuite pe partea asta. Știu că pe aici suntem noi cazați. Aici e fântâna care v-am arătat-o. Și acesta este bulevardul principal pe care am mers și e prim obiectiv. Steluța asta cred că e fântâna care v-am arătat-o. Și acum mergem spre piața, cum zic că se cheamă? Nu în piața, mergem spre primărie. Spre primărie. Cred că e în partea asta cu portocaliu, așa îmi pare mie. Deci acum trebuie să facem dreapta. Dreapta, da. Încă mai știm să ne ghidăm după hartă. Interesant. Aici este o piațetă așa cu restaurante, dar de fapt cred că e unul singur care s-a întins în toată piața. Așa pare. Și de fiecare dată când trecem pe aici e plin. Surprinzător. E foarte frumos. Și aici este piața primăriei. Este colorată, plină de terase, cu fântână
romantic. Dacă vii aici singur, ia și vlogul ăsta cu tine ca să fim alături de tine. Da, aici câteva terase. Interesant. Să vii la primărie aici să-ți iei actele. Și aici am ajuns la Catedrala Sant-Savoar. Este un mix arhitectural de peste 1000 de ani în urmă. Lumea dansează pe silent aici. Dar ce fain dansează! Aix-en-Provence este un adevărat paradis culinar, reflectând perfect esența regiunii Provence. După cum vedeți, sunt o grămadă de restaurante pe metru pătrat. Gastronomia de aici se bazează pe ingrediente de sezon proaspete și au o influență mediteraneană, dar plimbându-ne pe străduțe am văzut că există o diversitate destul de mare în restaurante, de la chinezești, japoneze, indiene, tot ce vreți. Grecești, chiar asta am mâncat noi aseară. Iar acum suntem în căutarea unui restaurant să mâncăm și noi ceva. Am mâncat ceva pește în seara asta și să vedem ce găsim. Dar, cum vă zis, dacă au influențe mediteraneene, sigur găsim ceva bun. Legat de pește, zic. Care am găsit aici o școală, de fapt. Cred. Ecole College. O școală, nu? Da, da. Sant Catherine de Sienne. Auzi. Ecole, colej și liceu. Ce interesant arată. Da, foarte interesant. Ai observat Școala. că toate clădirile astea au culoarea mierii. Da, au într-o singură nuanță. Atunci când bate soarele, arată super ca un filtru pe Instagram. Și am reușit să găsim un restaurant. Căutam pește pentru că astăzi se mănâncă pește. Căutam un pește aici în Franța și nu prea am găsit. Dar am găsit până la urmă un filet de doradă cu un sos în stil sicilian. Mă așteptam să-mi dea o doradă întreagă, dar mi-a dat doar o bucăță. Bine, scria filet acolo, era normal să dea un filet, dar pe poză arăta un pește întreg. Dar hai să vedem cum este. Peștele bun. Cartofi. Și încercăm și sosul cu bucată de pâine. Ok. Aș fi vrut pește prăjit, sincer, dar nu prea am găsit. Nu sunt neapărat fan pește la cuptor, dar ăsta e ok. Are sosul bun, peștele bun, deci merge. Care ne-aș luat aici două oale și ulcere. Ia, descoperă trofeul. Cartofii deja am gustat eu, sunt buni. Ți-ai dorit multe? Ți-a dat multe, da? Aha, mi-a dat multe, da. Mi-e și foame, cei drept, foarte foame, așa că Să vedem. mănânci repede. O să le întind aici în sos. Bunuțe, da. Nu prea, dar au gustul ăla de mare, așa, și nu Baltă. prea, da, nu prea, aș fi vrut să fie mai mult în sos ceva. Dar merg. Să avem poftă. Și cam asta a fost locația la care am mâncat. Bun. Au o notă care reflectă
Bunătatea lor. bunătatea, 3,8. Adică se poate și mai bine. Dar le dăm și noi un 4, e ok, decent. Am plătit costat? pentru masă 60 de euro doar, un aperol, o bere și 2 main și course. 2 main course. E preț decent pentru Franța, dar na, preferam să fie puțin mai bun. Acum o să luăm și ceva dulce, vedem, ne gândim ce, ori înghețată, ori de aici. Ce este aici? Are ceva aici? Are tot așa crepes, că aș vrea o crepes. Și mi-am luat un crep cu zahăr, am dat 3,50 euro. Sau cum îi place lui Andrei să zică 3,50 lei. El așa, ca să creadă că e mai puțin, așa traduce sumele. Mă amăgesc. Da, e dulce, na. Și cam asta a fost excursia în Aix-en-Provence, așa se numește, Aix-en-Provence. Foarte frumos orășelul, vă sfătuiesc să-l vizitați, că e foarte drăguț și animat. Uitați-vă în jur ce frumos e. Și e că e ora 10 și lumea mai e pe stradă și la restaurant. Noi mai avem puțin până acasă și nu uitați de like, share. Și subscribe ca să vedeți unde mai ajungem în lumea asta mare. Pa, pa! Sperăm că v-a plăcut și vouă. Per total, noi în Franța am stat 18 zile, iar bugetul nostru a arătat cam așa. Mai exact 18 zile, mai exact 18 zile ne-am permis să stăm în Franța. În august. În august, fiind, mă rog, noi propusese să stăm o lună, dar au cam depășit bugetul nostru. Acum o să vă spunem care au fost cheltuielile, de fapt. După cum am spus, cazările au fost undeva la 1900 de euro în cele două orașe. Transportul a fost undeva la 360 de euro. Asta include transport în comun, benzina. Nu v-am spus, benzina în Franța era un pic mai scumpă, undeva la 1,60 euro, 1,80 euro, depinde de unde alimentai, cred că găsești și mai scump dacă alimentai pe autostradă. Asta e un tips. Dacă vreți să alimentați înainte, într-un oraș sau ceva, pentru că de obicei, din câte am observat eu pe autostradă, e mai scumpă benzina cam tot timpul. În schimb, acum că am făcut calculul, am văzut că am plătit destul de mult autostrăzile în Franța. Plata este per kilometru, cum era și în Italia, doar că acum calculând am văzut că au fost cam 100 de euro, am plătit pe autostrăzi. Și pe lângă astea mai sunt și parcările și Lime-ul cu care am plimbat de câteva ori. Inclus în prețul ăsta de 360 de euro. Da, totul este inclus. V-am spus, pentru trotinete am luat aplicația Lime, am folosit-o. Pentru autobuze, ori folosiți automatul din stațiile de autobuz care puteți să vă luați inclusiv cardul și să alimentați. Dacă nu puteți să vă luați aplicația lor, acolo puteți să vă verificați câte călătorii mai aveți pe card, puteți chiar să-l și alimentați. Așa, prețul biletelor de autobuz, v-am spus, 1,70 euro intern, 2,50 euro extern, adică dacă vreți să mergeți în alte orașe. Ultima categorie pe care am calculat au fost mâncarea, care are un total de 550 de euro, ce includ restaurante și cumpărături. Ideea este că noi ne luăm aceste cheltuieli din Revolut, asta folosim, sau uneori mai folosim saltul, pentru că are schimbul valutar mai bun. Și ideea este că noi mai cheltuim și cash, iar acel cash nu prea îl contorizăm nicăieri. Deci, nu știm exact pe ce a fost cheltuit. În principal îl folosim la cumpărături, cash-ul, cam atât, sau la activități, depinde. Da, oricum. Dar nu am depășit că... Cash m-am mutat eu, cred că a fost undeva la 500 de euro în cash. Da. Dar le-am inserat pe aici. Unde am mai adus aminte.
Și activități, au fost câteva intrări în care v-am zis, undeva la vreo 50 de euro, cred. Iar în final, după un calcul, nu ne mai luați exact, cineva data trecută ne-a calculat exact. Noi vă spunem aproximativ, pentru că v-am zis, mai e și cash care l-am cheltuit, undeva între 3.000 și 3.200 de euro. Cam asta au fost cheltuielile noastre din Franța, plus minus. Ne luăm și noi după aplicații. Deci a fost destul de costisitoare, chiar dacă au fost doar 18 zile. Și au fost 18 zile. Noi a fost o lună, Italia am avut cam același buget, dar a fost o lună. Și am vizitat mult mai multe din câte știu. Da, a fost mai multe orașe. A fost mai mult timp la dispoziție. Bună ziua! A apărut și Ina. Așa. În concluzie, Franța și mai ales Coasta de Azur ne-a plăcut foarte mult, adică chiar o să revenim în vacanță aici. Probabil că o să evităm perioada asta, august sau perioadele de vârf, că într-adevăr sunt puțin cam scumpe, dar cu siguranță vom reveni și chiar ne-a plăcut foarte mult. Și s-au meritat toate orașele pe care le-am văzut, chiar și sătucele, adică au fost altceva. Spuneți-ne și voi în comentarii dacă v-a plăcut, ce anume v-a plăcut. Până și Ina s-a simțit o franțuzoaică veritabilă în Franța, pentru că ambele cazări au fost cu balcon și stătea tolănită, așa cu balcon deschis, stătea tolănită la soare, i-a plăcut foarte mult. Da, a avut și partea de un pic de aer, stă doar închisă. Dar noi de obicei nu prea o lăsam pe balcon, dar erau cumva securizate balcoanele și a putut să stea și la aer. Astea fiind spuse, urmează să schimbăm țara și vom ajunge în... Ghiciți voi unde? O să vedeți curând. Și ca să fiți la curent cu ce facem în continuare, dați like, subscribe și un comentariu să spuneți ce v-a plăcut și ce nu v-a plăcut. Așa ne sprijiniți și ne încurajați și voi în călătoria noastră. Ne vedem în următoarea aventură. Bye!